Da. Bene, bene. Charger de vămă. E aici. Poți să-i dai drumul care...
Stai numai o secundă. Că s-a aprins. Așa. Perfect. Mersi. Fresh. Știu. Ai încărcător wireless acasă? Eu numai pe wireless îmi încarc telefonul. Ok. Poate nu mă ajut cu asta, nu mă lasă. Am curățat. E curată, mă, că e acoperită de obicei. Și cablu, că cu alte cabluri mi-au mai mers.